Ok, deci salutare toată lumea, bine am găsit la un episod. Astăzi ne vom juca din nou Asphalt 9. Pentru că la episodul trecut m-am uitat, probabil că acum 2-3 minute m-am uitat. Și am strâns 12 vizionări deja și chiar sunt fericit, așa că am spus să mai fac încă un episod, că am văzut că s-a uitat destulă lume. În episodul trecut vreau să spun că dacă strângem 10 vizionări o să mai pun un episod, dar se pare că nu a fost nevoie și am strâns chiar mai multe. Așa că o să facem încă un episod. O să continuăm cu Camaro aici, poate și terminăm episodul de azi, că o să fie un pic mai lung acest episod. Ok, luăm această mașină, o luăm frumușel. Ok. Și da, hai să strângem și noi 2 like-uri la acest episod. Nu-i mult, 2 like-uri maxim. Scrieți în comentarii dacă mai vreți Asphalt 9, pentru că mie mi se pare că este un joc destul de fain de jucat. Se aude ceva, nici nu știu dacă se aude, să mă uit pe filmare, dacă se aude ceva, dacă nu, văd eu cum fac. Bine, oricum vocea mea trebuie să auziți, că na, eu vorbesc, dar zic așa că... Bă, nu știu cum am murit acolo. Deci harta să mă enervează când te dă sus. E nașpa rău, că drumul ăla când pică jos, când se rupe, zici că e cu tremur de n-ai mai văzut nici în filme. Deci te dă lângă perete, nu te mai lasă să pleci de lângă perete până nu se dărâmă toată aia. Și cam nașpe, dar trebuie să suportăm asta pentru că așa e jocul. Și n-ai altcumva ce să faci. Da, cursa asta nu a fost așa lungă. Win the race, ok. Nu o dăm niciun watch că nu avem nevoie de bani mai mulți, că deja avem destui de mulți. Destul de mulți sunt destui. Sau destui, nu știu exact. Și am dat analog la un nou din asta, ce aici? Dar nu ne dă blueprints, dar nu numai așa, se poate facem în următorul episod. Sau poate chiar în ăsta, nu sunt sigur. Să vedem, da, mai avem 10 aici, frate, zilor. Hai să vedem, să terminăm asta, să vedem ce fel de misiuni avem. Ok, ne lasă cu... nu ne lasă, bă, cu mai multe mașini. Și stre rank 1189, nu. N-avem nici mașină bună, nici rank 1089. Lăsăm aici la Camaro să le terminăm. Ok. Să dăm start. 3 minute. Unde suntem aici? Lângă turnul de lumină? Sau ce e ăla? Ok. Hai să terminăm și cursa asta. Asta o să fie un pic mai lungă, după cum vedeți acolo la distance. Vedeți că greu la 18-20. Greu. Sau, cum am mai multă viteză, merge mai repede că... Sunt unele curse mai lungi care te țin mult, unele scurte. Nu, adică scurte, nu știu, vreo un minut, cam așa, 2 poate. Da, alea care sunt mai lungi, sunt mai mult, 3, 4, 5 minute. Iar stă lângă Titanic. Aoleo, pe ce ai făcut, mă? Deci arda asta trebuia să fie numită Titanic. Titanic Wreck. Shipwreck. Pentru că, na, bine, nu prea avea logică că Titanicul e sub apă și... Dar nu contează asta. Am terminat și cursa asta în 5 de secunde, nici măcar un minut nu a fost. Da. Ok. Deci, avem nevoie. Win the race. Aoleu, mamă, păi trebuie să facem dublu la 6, să facem 600 plus încă dublu. Să fie 1200, vai. Da, cred că putem face. Ok, hai să vedem.
Ok. Cursa asta e mai lungă, da. Se vede că e... Sau? Nu, cred că tot la fel. Aici faci cel mai mult. Dacă faci de-asta spin de-asta, faci mai mult decât, să zicem, doar că ai sări, știi? Gen, să sari, uite așa, normal. Faci mult mai mult, de vedeți că de-abia dacă nu s-o încărcat jumate, chit că deja era o țără încărcată. Da, uite, aici faci 1, 2, 2 spin-uri și deja ți-ai încărcat. Hai să mai facem noi unul așa. Individual. Atâta e chestia nașpa la mașini că dacă te zgâri puțin de perete, te încetinește foarte mult și dacă n-ai bustul pregătit, ești mai nașpa. Ue! Uitați, ați văzut? Ați văzut cum am stat o țără pe două roți? Tu te băt aici, nu veni. Să nu te prindă vii aici. Și dacă te duci într-o singură mașinuță de aia. Bă, nu fi țigan, mă, nu fi țigan, mă. Nu știu pe unde e mai, cred că pe aici. Da, pe aici e mai scurt. Sau, bine, depinde ce viteză ai. Ok. Hărțile astea trebuie să le joci de foarte multe ori ca să... Cred că harta asta trebuie să mă joc de cel puțin 4 ori ca să țin minte destul de bine. Că nici acum nu prea câteodată mă încurc la ea. Că vreau să fac curba în partea aia altă și tot prin tunel acum mă duc. Acolo mă duc. N-am dat shockwave-ul. Ok. Dar nici măcar... Am făcut metri. Bă, da... Deci urăsc că... Stați așa. Pun eu o pauză acum și revenim când am făcut metrii aia toți. Ok, deci am revenit, am terminat cursa. Fix la limit am terminat-o. Ok. Hai să mergem la următoarea cursă. Am pus o pauză că nu mai avea rost, că stăteam mai multe minute și cursa încă vreo un minut, un minut de fapt o durat. Și fix în ultima secundă și a fost complicat, dar am terminat cursa, facem pe următoarea. Ok, hai să mergem pe sus pe aici, poate e mai bine, sau nu știu, cred. Hai că da, am făcut avem cumva vreo misiune? Nu, decât să câștigăm. Dacă mai câștigăm vreodată, că suntem pe locul 6, mi și rușine să zic. Adică, despre, dar bine, că uitați, cu 2, aproape 300 la oră îi prin pe ăștia. Mamă, cum era să-i pic direct în cap? Uai, ce tare era. Așa de fericit. Dă-te bă de acolo, mă, dă-te mă de acolo. Hai să vedem și noi unde ăsta. Să mai avem o țără boost. Gata, i-am dat una la în gură. Uai, ce i-am dat? I-am dat de la înjulit. Cum era ăla? Mi-a dat de m-a julit. Mi-a dat de mi-a julit. De m-a julit, mă. Și că o lucra mult antrebrațul ăla. Nu mai știu să vorbesc. Deci nu mai știu să vorbesc. Pur și simplu, nu mai știu să vorbesc. Deci nu știu ce am, nu mai știu să vorbesc. Antebrațul. Ok. Next. Cât avem filmat? 9 minute. Hai, mai facem vreo 2-3 curse, nu-i problemă. Că am deblocat deja multe. What? Ne dă 3 blueprint. Stai mă, lasă-mă în pace. Mamă, 3 blueprints-uri imediat. Bine, mai am încă mult de luat de la Ferrari. Dar... deci câte cărți îmi dă mie de la... de la asta, de la asta, cum se numește, de la chapterul ăsta, Camaro. Îmi dă mai multe decât mi-a dat că pe chapterele astea, pe primul cred că îți dăm, primul chapter, îți dă decât
decât câte una. După ce termini, după ce ajungi la ultima cursă, îți dă câte un blueprint. Dar 3 înseamnă 3 chaptere, adică chaptere 3, cum să le zic, chaptere, mini chaptere. Deci chapterul mare are un mini chaptere cu diferite levele, mai multe, mai puține, 6 nivele, 8 nivele, 2 nivele, 3, 10, 20. Spre exemplu, ăsta are 26 de nivele. Bă, ce facem? Mamă, păi l-am dat... Deci l-am dat pe ăla de perete, de l-am înjulit. Bine, că are asiguranță... Bă, deci nu mai știu să vorbesc, nu știu ce am, nu mai știu română să vorbesc, e greu românește. E greu să vorbești românește. Are asigurare, mă, asigurare, bă, dar nu înțeleg, mă, ce tă mă bâlbâie așa, nu știu de ce... De ce mă bâlbâie așa? Da. Poate am ceva. Sunt foarte concentrat pe cursă și nu prea mă concentrez să vorbesc cum trebuie. Că sunt concentrat, că după, dacă iar pierd cursa, iar trebuie să pun pauză, să așteptați. Adică bine că nu așteptați, că la voi instant. Dar eu trebuie să mai fac încă câte oai de viața mea. Vreau să fac un de la un 360. Mai facem 2 curse și cred că încheiem și noi pentru că... Pentru că e șmecher. Ok. Paris of the East. Win the race. 4 stanturi. Bă, da... Trebuie să iau Camaro ZL1. Hai că mai facem așa pe aici atunci. Hai să-i dau skip pentru voi. Ok. 12 minute. Hai că mai facem o cursă, că deja e prea lung video ăsta de 13 minute. Și trebuie puțin să stau să-l și editez, că mai sunt lucruri de făcut la el. Să le editez în sensul că trebuie să pun intro, outro și nu-i chiar așa de ușor de pus intro sau outro, adică foarte multe persoane zic că e foarte ușor, dar nu, bine, dacă ești născut pentru așa ceva, da, nu-i foarte greu. Dar dacă ești mai nou, așa, nu. Deci să nu te... Bă, deci... Hai de capul meu, deci zici că sunt să nu zic cuvântul ăla. Băi, hai să mai încercăm o dată. E prea scurtă cursa, n-ai ce să faci nici în câte secunde am terminat cursa. Trebuie să faci standurile și după trebuie să te axezi numai să ieși pe locul 1, că dacă nu ieși pe locul 1 degeaba ai făcut. Ele practic acum s-au făcut, eu acum trebuie doar să câștig cursa, din câte știu, nu? Da, trebuie să câștig numai cursa acum. Ia de ce schimb mai fac ăsta. Bă! Ba, mamă, triple Gillian dalul ăsta. Poate dacă ați vrea am putea face și o serie de alte jocuri. Dar ziceți voi în comentarii ce fel de jocuri ați mai vrea voi. Nu știu, de exemplu Brawl Stars. S-o băga și un nou update în Brawl Pass. Putem să ne jucăm Roblox. Adică nu știu cine se mai joacă Roblox, dar poate vă place. Mai am câteva jocuri care îmi trec mie acum prin minte. Yes, am făcut-o de 2 stele, mamă, la 1607. Deci asta e mașina mea preferată, deci prea faină. Ok, am deblocat ceva aici. Ok. Am 107 bănuți, 107.000 ceva teste. Ok, bun. Deci, cam acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like și ne revedem data viitoare. Pa, pa!